Bună tuturor și bine ați venit din nou în bucătăria mea! Astăzi voi face o rețetă super simplă de marțipan cu lapte. Să începem rețeta. Pentru asta avem nevoie de următoarele ingrediente. 100 de grame zahăr pudră, 100 de grame lapte praf, o linguriță esență de vanilie, 50 ml lapte condensat, după care amestecăm bine. Dacă vedeți că e moale, mai adăugați zahăr și lapte praf. Amestecăm bine, după care vom începe să frământăm până ajunge ca un aluat. Acest marțipan se poate păstra la temperatura camerei, nu e necesar să îl băgați la frigider. Se poate folosi liniștit între 15 zile și o lună. Acum voi încerca să fac morcovi. Să vedem cum iese. Culoare portocalie nu am, așa că am combinat un pic de colorant alimentar roșu și galben. Să vedem ce iese. A ieșit super! Sper că v-a plăcut rețeta și dacă da, dați un like și înscrieți-vă la canalul meu. Pa, pa!